În câteva minute doar doresc să prezint oaspeții noștri de onoare. Ca niciodată, anul acesta, la Zilele Culturii Tradiționale Românești din Cernăuț, au venit foarte, foarte mulți oaspeți. Delegații din mai multe județe ale României. Cei care și-au dorit foarte mult să vadă Cernăuțul, să ne vadă poate și pe noi aici, în această scenă, și de ce nu să ducă frumoasele impresii despre această bătrână urbă românească, acolo, în locșorul unde ei trăiesc. Acolo, poate cândva ajungem și noi cu acești frumoși copii care ați văzut în scenă și nu numai. Pentru că la Școala Populară de Artă nu numai se cântă și dansează, cum spun unii, dar se învață istorie, se învață limba română, se învață meșteșugurile tradiționale românești, se învață foarte multe lucruri care copiii în școala normală nu pot să le învețe. Aici încercăm să le punem în sufletelul lor acea sămânță de românism care sperăm că în cel mai apropiat timp va înflori. Vă mulțumim tuturor din suflet că ne-ați vizitat, că sunteți și ieri, și astăzi, și mâine, sper, alături de noi. Avem o delegație pentru prima oară în Cernăuț, de la Corezu, Vâlcea, în frunte cu domnul Ioan. Vă mulțumesc, iar că sunt alături de noi, este istoria primăriei din Cernăuț și din copii care au fost în anul 1944 evacuate în aceste, în Grămănești, în Corezu, în alte localități. Soroca, de asemenea, acolo a fost evacuată. Vom povesti pe paginile ziarului nostru, mai multe pe paginile ziarului nostru, Cronici Bucovinene. Vom face acest lucru cu ajutorul domnului Cichirdan, care, desigur, este în scenă, este redactorul ziarului Cultura Vâlceană, care ne-a adus foarte multe și interesante materiale care eu, personal, fiind istoric la bază, nu le-am știut.